Dumnezeu a făcut bogați și săraci. Dar și de ce a făcut pe săraci? Că Dumnezeu putea să facă pe toți bogați. Nu putea să facă. El a făcut pe săraci pentru bogați. Deci după ce ne-a dat nouă niște bogății la bogați, ne-a mai dat și niște săraci. Ca să ne mântuim prin ei, adică ca să le dăm lor. Înțelegi? Fiecare face ce-i place. De-aia aveți și vin și bolile, că s-a împuținat dragostea. Nu mai există dragostea, nu mai există mila față de oameni și oamenii nu mai s-au asemănat cu animalele. Adică fiecare pentru el s-a mulțit foarte mult narcisismul, iubirea de sine, ego-ul omului s-a mulțit. Și fiecare om vrea pentru el. Și din dragoste de el, cum ar veni, le face toate. Fură că vrea să aibă mai mult, mănâncă bunătăți, vrea să mănânce mai mult că vrea pentru el, pentru trupul lui, face desfrânări pentru că își iubește trupul mai mult să-i dea plăcere. Toate nenorocirile care le face ca să-i dea trupului lui o mai bună viață și o mai multă plăcere.